Bine v-am găsit din nou, albinuțe hărnicuțe! Astăzi facem o rețetă foarte populară și anume chec moale și pufos. Am să vă explic în detaliu toate secretele mele. Ingrediente: 6 ouă mărimea M, 160 de grame de făină 3 nule, 40 de grame de amidon, 200 de grame de zahăr, 4 plicuri de zahăr vanilat, adică 32 de grame. Dacă nu folosiți, înlocuiți cu zahăr normal, o linguriță plină de oțet sau o lingură de zeamă de lămâie, 5 grame de praf de copt, 7 grame de cacao, 100 de grame de unt gras topit sau 80 de grame de ulei, 40 de ml de apă, puțin unt și făină pentru formă și opțional coaja rasă de la o portocală netratată. Mai întâi, preîncălzim cuptorul la 180 de grade Celsius. Pregătim o formă de cozonac, a mea are dimensiunea de 25 pe 11 cm. Ungem cu un strat bun de unt și tapetăm cu făină. Apoi dăm deoparte. Punem praful de copt în făină și îl omogenizăm. Praful de copt nu este obligatoriu. Afunarea se face în principal prin mixarea albușurilor, dar este o plasă de siguranță. Eu prefer să-l folosesc. Primul secret vine acum și este în forma unei mici cantități de amidon, amestecat în făină. Acesta dă o textură foarte delicată și moale, astfel încât checul se va topi în gură. Dacă nu aveți, se poate înlocui tot cu făină, dar vi-l recomand cu dragă inimă. Separăm albușurile de gălbenușuri. Avem grijă să nu scăpăm gălbenuș în albuș, pentru că acesta nu va mai spuma. Albușurile le punem într-un castron mare, încăpător și cu gura cât mai largă, iar gălbenușurile într-un vas mai mic. Al doilea secret este că în albușuri adăugăm o linguriță plină de oțet sau o lingură de zeamă de lămâie. Nu vă faceți griji, acidul nu se va simți la gust, dar va face spuma mai stabilă, astfel că la încorporarea făinii se va desumfla mai puțin. Mixăm. Dacă vreți albușuri care se înfoiază cât mai bine, folosiți ouă cât mai proaspete. Nu contează dacă sunt reci sau la temperatura camerei. După ce își măresc considerabil volumul, așa cum vedeți aici la mine, punem o parte din zahăr la ochi. Am pus deja în acest zahăr și pe cel vanilat. Nu trebuie să fim preciși. Punem câte puțin și mixăm până ce se dizolvă. La sfârșit, trebuie să ne mai rămână cam o treime din zahăr. Următorul secret este că vom spuma gălbenușurile la fel ca pe albușuri. Dar, ca ele să poată încorpora suficient aer cât să merite deranjul, trebuie neapărat să le adăugăm 40 de ml de apă. Peste ele mai adăugăm coaja rasă de portocală și restul de zahăr. Începem să mixăm. Va dura un pic mai mult decât la albușuri, deci trebuie să avem răbdare. Trebuie să obținem o spumă consistentă care să formeze panglici în castron. Și uite așa, știind micul secret cu apa, uitați câtă pufoșenie în plus am obținut pentru checul meu. Turnăm untul topit și mai amestecăm cu mixerul doar 10 secunde, nu mai mult. Puteți folosi și ulei, dar este mult mai gustos cu unt. Adăugăm gălbenușurile peste albușuri, dar nu le amestecăm. Folosind o strecurătoare, cernem și un strat de făină deasupra. Acum începem să amestecăm. Asta este partea cea mai importantă din toată rețeta. Dacă ne grăbim, putem distruge toată afunarea pentru care am muncit până acum. Trebuie să ne mișcăm ușor, prin învăluire. Nu așteptați să încorporați complet toată făina pe care ați adăugat-o în primă fază. Puneți altă șarjă și le încorporați pe amândouă simultan. Și tot așa.
Trebuie să căutați orice ocazie să economisiți mișcări pentru că la fiecare mișcare scoateți aer. Deși amestecarea se face lent, nu trebuie să dureze mai mult de 5 minute. Din compoziție, sustragem un sfert până la o treime într-un alt vas. Deasupra vom cerne cacaoa și o vom încorpora. Acum punem în forma de copt, alternând straturile. Dăm la cuptor la 180 de grade Celsius pentru 40 de minute sau până când scobitoarea introdusă în centru iese curată. Așa arată când este gata. După ce se răcește, îl putem tăia și servi. Se vede foarte bine cât este de pufos. Ceea ce nu puteți vedea e cât este de moale și de fraged. Vă provoc să-l încercați, dragii mei, pentru că sunt sigură că o să vă placă. Cam asta a fost pentru astăzi, albinuțe drăguțe. Nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul, pentru că vor urma rețete și secrete din bucătărie foarte interesante. Numai bine și pupici!